Gata, început. Și Lionel Messi intră pe teren. Lionel Messi se încălzește deocamdată. Lionel Messi va prinde un șut de la distanță. Și Lionel Messi! Gol Lionel Messi! Șutează! Messi! Tingo Lionel Messi! Wow! Lionel Messi face niște scheme fabuloase. Șutează de la distanță și înscrie. Messi! Lionel Messi. Cristiano ăsta, Lionel Messi încearcă să facă o braziliana. În prima fază nu-i reușește, însă de obicei această schemă este un nimic pentru el.